Bună ziua! Mă numesc Simona Irina Damian și am să vă prezint lucrarea Evenimente de viață psihostresante și psihotraumatizante, prejudiciul estetic, cu impact în ceea ce privește corporalitatea, imaginea de sine, stima de sine și autostima, prezentare de caz. Evenimentele de viață traumatizante impactează existența oricărui individ, indiferent de vârstă. La momentul actual, umanitatea traversează un eveniment psihotraumatizant nemai întâlnit, nemai trăit, care conduce la anumite stări generatoare de la simple reacții psihocomportamentale până la posibile tulburări de stres posttraumatice. În acest context, vă prezint impactul unui eveniment negativ asupra unei minore de 16 ani, dorind să evidențiez cum un eveniment traumatizant a condus la o tulburare de stres posttraumatică cronică. Evenimentul traumatizant este reprezentat de către un accident rutier care a generat un prejudiciu estetic cu impact semnificativ în istoria personală și psihologică a minorei în ceea ce privește corporalitatea, imaginea de sine, stima de sine și nu în ultimul rând relația cu sine și cu ceilalți. Așadar, sănătatea ca stare de echilibru bio-psihosocial și cultural este reprezentată de starea fizică, respectiv corporalitatea, starea psihică, starea psihologică și dinamica relațională, sociofamilială și culturală. Orice factor perturbator în aceste sfere, corporal, psihic, sociofamilial și cultural, conduce la dezechilibre de intensități variabile cu impact invalidant pentru existență și pentru relații cu ceilalți. De asemenea, starea de sănătate ca stare de echilibru implică și perspectiva persoanei asupra sinelui și asupra propriei vieți. Dezechilibrul fizic, corporal, psihic, psihologic și sociofamilial determină distorsionarea capacității de percepție, răspunsul psihoafectiv și rezultate posibil negative în ceea ce privește calitatea vieții, de tipul performanța academică sau școlară, integritatea sociofamilială și culturală, dinamica relațională. Perioada adolescenței este o perioadă de maximă sensibilitate în contextul unor evenimente de vulnerabilitate existențială, deoarece este vârsta de resemnificare fundamentală a psihismului, având în centrul său procesul identitar, care implică corporalitatea, psihismul și relaționarea. Aceste considerații le putem sintetiza în felul următor. Eul reprezintă spațiul intim în relație cu sine și cu persoanele intim legate. Apoi spațiul personal reprezentat de familie, prieteni, rude, urmat de spațiul social care cuprinde școala, colegii, relațiile umane și, bineînțeles, mediul înconjurător în cadrul căruia se desfășoară întreaga dinamică psihologică amintită anterior. Corporalitatea are mai multe sinonime, schema corporală, imaginea corporală, somatognoza, conștiința corporală, percepția corporală, toate acestea reprezentând și imaginea totală sau segmentară, statică sau dinamică, pe care persoana și-o face despre sine, despre propriul corp în raport cu spațiul intim, personal, social și mediul înconjurător. Imaginea de sine este echivalentă imaginii corporale, corporalității, percepției corporale, fără de care psihismul sau psihicul nu se poate manifesta. Stima de sine sau valoarea personală. Valoarea personală este un dat care nu se schimbă, care este încă din clipa concepției, o ființă sacră care merită să fie iubită și să iubească. Este unică, individuală. Valoarea personală are legătură cu ființa ta unică și niciun comportament nu te poate face să însemni mai mult sau mai puțin ca și persoană. Când persoana, fie ea copil sau adult, începe să vadă dincolo de comportamentul propriu, intervine stima de sine,
ca protecție față de posibilitatea de a nu fi iubit și prețuit pentru ceea ce ești. Stima de sine este euul paravan, un scut pe care îl construiești în jurul euului tău adevărat, pentru a supraviețui în sistemul sociocultural din care faci parte și în cadrul relațiilor. Cu cât sunt mai multe amenințări la adresa exprimării valorii personale, cu atât este mai scăzută stima de sine și cu atât mai puternice se manifestă mecanismele de protecție. În esență, stima de sine este cantitatea din euul adevărat pe care îndrăznești să o arăți celorlalți. Relația cu sine, relația intrapersonală, reprezintă și se realizează prin toate aceste lucruri la un loc, respectiv corporalitate, imagine de sine, stima de sine. Dacă relația personală este bună, relațiile interpersonale vor fi bune. Cazul selectat este al unei adolescente care a fost supusă unei expertize medico-legale traumatologice și unei expertize medico-legale psihiatrice în cadrul Comisiei de Expertiză Medico-legală Psihiatrică a Minorilor. Aceasta a prezentat un traumatism cu multiple plăci faciale, cervicale, cu edentație frontală maxilară, cu fracturi coronare nepenetrante, cu traumatisme ale membrului superior și ale membrelor inferioare. Leziunile s-au putut produce prin lovire și proiectare în cadrul unui accident rutier, victima fiind pieton, și au necesitat 80-85 de zile de îngrijiri medicale, care au inclus internare, imobilizarea și recuperarea funcțională. La data examinării medico-legale, aceasta prezenta multiple cicatrici, edentație frontală a maxilarului 1-1-1-2-2-1-2-2, protezată cu proteza amovibilă și diagnosticul de tulburare de stres post-traumatic, formă cronică, toate fiind post-accident rutier. Proteza amovibilă s-a recomandat a fi menținută până la vârsta de 18 ani, când se va putea efectua inserția implanturilor și protezarea fixă. Cicatricile cutanate sunt permanente. Aprecierea asupra gravității prejudiciului estetic conferit de acestea putând se face la un an după traumatism, iar tulburarea de stres post-traumatică, formă cronică, a necesitat și va necesita în continuare tratament medicamentos și psihoterapie. S-a efectuat un examen la chirurgie plastică, unde diagnosticul a fost cicatrice post-traumatică regiunea frontală, multiple cicatrici hipertrofe în regiunea geniană stângă, regiunea mandibulară, regiunea cervicală și toracică anterioară, precum și la nivelul brațului stâng și a degetului 4 mâna stângă. Examinarea psihiatrică, psihologică și psihologică a concluzionat diagnosticul tulburare de stres post-traumatică, formă cronică, post-accident rutier, în baza criteriilor ICD-10 și DSM-4 revizuit. Astfel, criteriul A1, pubera a fost expusă unui eveniment psihotraumatic prin accident rutier. A2, răspunsul la psihotrauma implica frica, neputința, oroare. B1, amintiri stresante, recurente, intruzive ale evenimentului, incluzând imagini, gânduri sau percepții. B2, vise stresante, recurente ale evenimentului. B3, acțiune și simțire ca și cum evenimentul traumatic ar fi recent. B4, distres psihologic intens la expunerea la stimul de stres intern sau extern care simbolizează sau se aseamănă cu un aspect al evenimentului traumatic. C1, eforturi de a evita gândurile, sentimentele sau conversațiile asociate cu trauma. C2, eforturi de a evita activități, locuri sau persoane care trezesc amintiri ale traumei. C4, diminuarea marcată a interesului sau participării la activități semnificative. C7, sentimentul de viitor îngustat, iritabilitate sau accese de furie. D3, dificultăți de concentrare. D6, reactivitate fiziologică la evenimentele care simbolizează sau se aseamănă cu un aspect al evenimentului traumatic. E durata perturbării mai mare de o lună și perturbarea cauzează un distres sau o deteriorare semnificativă clinică în domeniul social, profesional sau în alte domenii importante de funcționare. Fiecărui criteriu i-a fost atribuit anumite porțiuni din interviul realizat cu minora
interviuri multiple și dialoguri purtate. Astfel, fiecare criteriu este susținut și de psihopatologia adolescenței. Astfel, la răspunsul copilului care a implicat frică, neputință, oroare, mergeam pe jos cu mama, erau trecere semaforizate, eram pe trecerea de pietoni, auzit semnalul unei mașini de poliție sau ambulanță, am vrut să grăbesc pasul. În același timp am auzit tot pe mama din spate, atenție mașina, m-am trezit pe jos, cu ceas începe față, am constatat că mi-ating gingia cu limba, mi-am dat seama că mi-am pierdut dinții, strigam continuu că o să mor. Nu mi-am pierdut cunoștința și mi-am dat toate datele la ambulanță. Amintirile stresante, recurente, intruzive. Îmi vin gânduri că eram fără dinți în gură, simțeam sânge. M-am și visat. Visez de mai multe ori. L-am visat și pe cel care m-a accidentat. Acum am mai visat, dar mai rar. Când îmi spăl dinții, când îmi dau jos proteza, când văd cicatricea de pe frunte, când simt durerea la picior, în special la vreme rece. Mă trezesc speriată. M-am trezit și am văzut că e patul ud. Acum dorm cu mama în pat. Nu pot să dorm singură după accident. Simt nevoia să îmbrățișez pe cineva. Au fost puse în evidență flashback-uri legate de accident, de persoana pe care a accidentat-o, respectiv atât în stare de veche cât și de somn. Cele în stare de veche sunt zilnici apărute în special. Când constat că nu mă pot concentra, nu pot reține, inclusiv la obiectul meu preferat, matematică. Nu mi-aduc aminte formulele și mă gândesc că toate acestea sunt din cauza accidentului, pentru că o perioadă lungă de timp nu mi-am mai folosit memoria. Distresul psihologic intens la expunerea la stimuli, care simbolizează sau se aseamănă cu un aspect al evenimentului traumatic. Plâng când mă văd fără dinți, când văd toate repercursiunile. Nu reușesc să învăț, nu țin minte la școală, am stagnat. Plâng și pentru că sunt persoane care nu pot să mă înțeleagă și spune ei, ce e așa de important, a avut doar un accident. Eforturi de a evita gândurile, sentimentele sau conversațiile asociate cu trauma. Am început să socializez, m-am cam închis vis-a-vis de estetica mea, nu m-am deschis complet pentru că mă întâlnesc foarte des cu cel care m-a accidentat și atitudinea lui mă face să mă revolt, pentru că eram pe o trecere de pieton semaforizat. Efortul de a evita activitățile, locuri sau persoane care trezesc amintiri. Evită locul accidentului, chiar dacă este în mașină și trece prin acea zonă, rememorează accidentul foarte des și plânge. Sentimentul de viitor îngustat. Eu încercam să ating perfecțiunea, dar când văd cicatricea mă descurajez. O reactivitate fiziologică la evenimente care simbolizează sau se aseamănă cu un aspect al evenimentului traumatic. Sunt agitată, în mâini simt sânge, mi se moaie picioarele. În baza diagnosticului de tulburare de stres post-traumatic se evidențiază efectele în ceea ce privește dinamica psihoafectivă, psihocomportamentală și psihosocială în contextul perioadei de vârstă. Astfel, viziunea negativă asupra corpului determină o afectare a relațiilor interumane intime, frustrare și stima de sine scăzută. Stima de sine scăzută determină autoizolare, capacitate scăzută de relaționare și integrare, nesiguranță, ceea ce va determina mai departe lipsa încrederii în persoanele din jur, posibilă anxietate, depresie, labilitate psihoemoțională, reacții clasice la excitanți minori, cu scăderea performanțelor academice și retragerea în familie, în spațiul casei, respectiv zona de confort. Există o proporționalitate directă între stima scăzută de sine în perioada adolescenței și posibila dezvoltarea unor tulburări emoționale și sau de comportament cu posibile efecte negative pe termen lung în spectrul psihiatric, respectiv fondul psihic și fizic, plus terenul bazal al stimulării intelectuale și afective, plus abordarea post-traumei vor juca un rol important în dezvoltarea adolescenței. Comportamentul persoanelor din mediul imediat înconjurător. În fața unui cicatrici, respectiv a unui copil care prezintă multiple cicatrici, trebuie să existe empatie, compasiune și o grijă sporită, fără a exista însă o discriminare pozitivă sau negativă. În perioada
post-traumatic, atitudinea față de acest adolescent trebuie să fie foarte deosebită, foarte atentă persoana care discută cu acest adolescent, care încearcă să o înțeleagă. Astfel, excluderea din grup, poreclele, implementarea unui complex de inferioritate datorat aspectului fizic va determina nealinierea la standardele grupului și astfel posibilă anxietate socială. Calitatea negativă a interacțiunii adult-adolescent și lipsa suportului social pot determina la acesta o agresivitate ridicată, un comportament antisocial, de repulsie față de lumea exterioară zonei de confort. Relațiile intrafamiliale alterate plus lipsa stimulării intelectuale și anturajul cu motivații antisociale pot determina chiar un comportament delicvent. De aceea, este necesar asigurarea unui mediu în care copilul se simte perfect adaptat, dorit, nediferit de ceilalți, să-i se asigure astfel un climat familial echilibrat cu stimularea relațiilor sociale și activităților extracurriculare, plus o stimulare intelectuală adecvată. Este importantă vârsta la care a avut evenimentul traumatizant loc, precum și faptul că a survenit într-o perioadă a dezvoltării în care mecanismele psihologice cheie se află în prim proces de reintegrare psihologică în cadrul dinamicii psihice de resemnificare psihoafectivă, psihorelațională și psihocomportamentală din cadrul acestei perioade de vârstă. Adolescența, cu frumusețea, dar și cu durerea morală a tranziției de la copilărie la maturitate, reia procesul etapelor de dezvoltare, cristalizând într-un câmp sau spațiul vital de viață aspectele biologice, psihologice și psihosociale ale existenței. Câmpul și spațiul vital este un continuu în spațiu și timp. În alt mod spus, câmpul psihologic fiind dinamic în evoluție, o abordare a comportamentului uman cu ajutorul câmpului este un model implicit de dezvoltare. Sistemul din care este alcătuit mediul copilului se află într-o stare temporară de tensiune dinamică, o tensiune a implicării și a devenirii. Clinicianul, cercetătorul, este prezent cu o dezvăluire sau cu o întrerupere a ei, care magnetizează astfel câmpul copilului și mediul lui și orientează acel spațiul vital într-o anumită direcție de înțelegere, dezvoltare și semnificare. În cadrul acestei dinamici a spațiului vital, un eveniment traumatizant exterior a impactat major trăitul tinerei interior în ceea ce privește ansamblul psihismului, corporalitatea, imaginea de sine, stima de sine și relaționarea. Din punct de vedere psihopatologic, în perioada adolescenței s-au produs schimbări în ceea ce privește acest spațiu vital al devenirii, manifestându-se o circularitate nevrotică interior-exterior și invers. Astfel, concluzionând, ceea ce s-a întâmplat în cadrul spațiului vital al adolescentei, care face obiectul acestei analize, a reprezentat un impact semnificativ adus nuclearității personale, zdruncinând structuri de sens, semnificație, valoare, siguranță și securitate aflate în prim proces de integrare și semnificare pentru viață și existență. Vă mulțumesc pentru atenție!